deschideți Biblia la Epistola lui Iacov, capitolul 4. And let's read verses 1 through 6. Haideți să citim de la versetele 1 până la 6. De unde vin luptele și certurile între voi? Nu vin oare din poftele voastre care se luptă în mădularele voastre? Voi poftiți și nu aveți. Deschideți nu. Gândiți pe păcat. Căutați și vă luptați și nu aveți, pentru că nu cereți. Sau cereți și nu căpătați, pentru că cereți rău și fiind sădiți și în plăcerile voastre. Suflete prea tulvară, nu știți că prietenia lumii este vrăjmășie cu Dumnezeu? Așa că cine vrea să fie prieten cu lumea, se face vrăjmaș cu Dumnezeu. Credeți că degeaba vorbește Scriptura? Duhul pe care l-a pus Dumnezeu să locuiască noi, ne vrea și gelozie pentru sine. Dar în schimb ne dă un har și mai mare. De aceea, zice Scriptura, Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar dă har celor smeriți. Once a boy asked his father, Dad, how do wars begin? Odată un băiețel a întrebat pe tatălui, tăticule, cum încep războaiele, cum se declanșează? His father answered him, well, son, take the First World War, for instance. Tatăl a spus, uite, fiule, privește de pildă la primul război mondial. It began when Germany invaded Belgium. A început atunci când Germania a invadat Belgia. Immediately, the wife interrupted. De îndată soția l-a întrerupt. Oh, come on, tell the boy the truth. Hai, spune băiatului adevărul. It began because someone was murdered. A început fiindcă cineva a fost ucis. The husband pridefully snapped back. Însă soțul a replicat cu mândrie. Are you answering the question or am I? Răspunsul la întrebare sau eu? Turning her back on her husband, the wife stormed off into the room and slammed the door. Însă întorcându-i spatele furioasă, nevasta a ieșit din încăpere țântind ușa. After the dishes in the cupboard stopped rattling, după ce au încetat să se mai cutremure farfuriile în dulap, an uneasy silence fell amongst the father and son. S-a șternut o tăcere stânjenitoare între tată și fiu. And the son said, Dad, you don't have to tell me how wars start. Iar fiul i-a spus atunci, tăticule, nu cred că mai ai nevoie să-mi spui cum a început războaiele. I think I know. Cred că știu acum. James begins this chapter by asking us a question. Iacov începe acest capitol prin a ne pune o întrebare. In fact, he's putting this question to the church. De fapt, pune această întrebare bisericii. Where do wars and fights come from among you? De unde vin luptele și certurile și războaiele între voi? God's asking us that question. Dumnezeu ne întreabă pe noi această întrebare. James put this question to the church. Și Iacov a pus această întrebare bisericii. Where do wars and fights come from amongst us? De unde vin luptele, certurile sau războaiele între noi? In his next statement, he gives us the answer. Iar în următoarea afirmație ne oferă răspunsul. Do they not come from your desires for pleasure that war in your members? Nu vin oare din poftele voastre care se luptă în mădularele voastre? James is basically telling us wars and fights, they are caused from selfishness. Cu alte cuvinte, Iacov ne spune nouă că războaiele, luptele și certurile sunt cauzate de egoism. Wars and fights exist because man is selfish. Certurile și războaiele există fiindcă omul este egoist. Because we seek selfishly, each one of us, our own pleasure. Fiindcă fiecare dintre noi, în mod egoist sau cu egoism, ne căutăm propriile noastre plăceri. And we seek our pleasure to the extent of harming others. Și ne căutăm plăcerile noastre în detrimentul altora sau până ajungem să le facem rău altora. All of us are guilty of this. Și cu toții suntem vinovați de acest lucru. Every time we seek after pleasure, de fiecare dată când suntem în căutarea plăcerii, and we let our lusts become carried away with our lusts, și îngăduim ca să fim luați pe sus, purtați, stăpâniți de poftele noastre, or just
pleasing yourself, doing what you want. Să doar de a încerca să îți găsești plăcere făcând ceea ce tu vrei. We often think, oh, well, we're hurting no one but ourselves. Adesea ne gândim că nu facem rău la nimeni decât poate nouă înșine. It is not true. Însă nu este adevărat. That seeking selfishly after pleasure, Căutarea cu egoism după plăcere, self-love, it is the cause of wars and division. și dragostea de sine acestea două sunt cauza diviziunilor și războaielor. It is the cause of all fighting. Constituie cauza tuturor certurilor, luptelor. It's all because of selfishness and self-love. Toate acestea rezultă din egoism și din dragostea de sine. You know, I want you to just follow James' line of reasoning here in these first 3 verses. Aș dori ca dumneavoastră să urmăriți șirul ideilor sau șirul gândurilor lui Iacov din aceste câteva versete. Because he gives us quite a few truths here. Pentru că el ne transmite destul de multe adevăruri aici. And all these ideas are connected one to another. Și vedem că toate aceste idei, gânduri sunt conectate între ele. He seems to be talking about many different subjects here. El pare să vorbească despre multe subiecte diferite, But they all come back to one thing. însă toate se bazează pe un singur lucru: Selfishness and self-love. pe egoism și pe dragostea de sine. So when he's talking about fights, where do fights come from amongst you? De aceea când vorbește de lupte sau certuri, el întreabă: de unde vin acestea între voi? De unde apar? Where do wars come from? He asks in verse 1. De unde apar războaiele? Și spune în versetul 1 acest lucru. Then he says, do they not come from your desires for pleasure that war in your members? Și după aceea spune: nu vin oare din poftele voastre sau dorințele voastre după plăceri care se luptă în mădularele voastre? So he's saying they come from your selfishness. De aceea spune că vin din egoismul vostru. Then he says that war in your members. Și care spune că aceste lucruri, pofte, se luptă în mădularele voastre. There he gets to the heart of the problem. Ajungând în felul acesta la miezul problemei. Inside of you, in your body, Înăuntrul vostru, în trupul vostru, there's also a war going on. se mai desfășoară de asemenea un război. Once you become a Christian and submit your life to God, to the Holy Spirit, Odată ce devii creștin și supui viața ta Duhului Sfânt și lui Dumnezeu, and he comes and lives within you and tells you everything that's good and holy, iar acesta vine să locuiască în tine și să-ți spună tot ceea ce este bun și tot ceea ce este sfânt, a war begins within you. începe și un război în clipa aceea în tine, Because now you know what is right and what is wrong. pentru că acum știi ce este drept și ceea ce este corect și ceea ce este greșit în același timp. And your flesh, your human nature, it wants to do only what is wrong. Iar firea ta pământească, natura ta omenească dorește să facă numai ce este greșit. No person is naturally good. Niciun om, din punct de vedere natural, firește, nu este bun. That's written clearly to us in Romans. Lucrul care nu este scris limpede în Romani. Not one of us is good, no, not one. Niciunul nu este bun, niciunul măcar, spunem. We wouldn't even seek after God if it wasn't for His goodness to put in our hearts to seek after Him. Și nici măcar nu l-am căutat pe Dumnezeu dacă n-ar depinde de bunătatea Lui să pună acest gând în inimile noastre să-L căutăm. So we are not good. De aceea noi nu suntem buni. And it is not in our nature or any of our characters to do the right thing and what is good. Și nici nu stă în natura noastră, firea noastră sau caracterul nostru să facem ceva ce este bun. When you were born in sin. Și atunci când ai fost născut în păcat. And since that day, the day of our birth, și începând din acea zi, din ziua nașterii noastre, it has been our nature to be selfish. A stat în natura noastră să fim egoiști. And to do what is wrong. Și să facem ceea ce este rău sau greșit. To do what is offensive to God. Să facem ceea ce este jignitor lui Dumnezeu. Now when, or if we were born again, deci dacă și când am fost născuți din nou, the Holy Spirit gives us a new life. Știm că Duhul Sfânt ne dăruiește atunci o viață nouă. And a new chance to start all over again. Și șansa de a începe de la capăt. And now we have Him living in us. Iar acum îl avem pe El trăind, locuind de noi, showing us what is right and what is wrong. Arătându-ne ceea ce este drept și ceea ce este strâm. And also making available to us power to do what is right. Și în același timp punându-ne la dispoziție puterea de a face ceea ce este drept. So the war begins.
Astfel începe lupta, războiul. If you have decided to follow Jesus, Dacă ai hotărât să-L urmezi pe Iisus, you should know that you've entered into a war. atunci ar trebui să-ți dai seama că ai intrat într-un război. A war that is within yourself and your own heart. Un război care se găsește odată în tine însuți și în propria ta inimă. It means you have made the decision Care înseamnă că tu ai luat hotărârea to fight against evil, the evil that has always controlled you. de a te lupta împotriva răului, acelui rău care întotdeauna te-a stăpânit, te-a controlat. You know, becoming a Christian or being born again doesn't mean that you're changed in an instant. De aceea a deveni creștin sau a fi născut din nou nu înseamnă că ești schimbat într-o clipită, That before you were bad and now you are perfect. și că odată erai rău, iar acum dintr-o dată ești perfect. It means that you are changed through the power of the Holy Spirit. Și înseamnă mai degrabă că ești schimbat prin puterea Duhului Sfânt Before you were unforgiven and now you are forgiven. și că înainte tu erai un om neiertat de păcatele tale, dar acum ești unul iertat de păcate. Before you were dirty and unclean because of all your works. Înainte erai murdar și necurat din cauza faptelor tale And now you're clean because of Christ's works, not because of your works. și acum ești curat datorită faptelor lui Hristos. Încă o dată, nu datorită faptelor tale. And once we've been made clean, Și odată ce am fost curățiți, and God sees us as clean through the work of Christ on the cross, și Dumnezeu ne vede curați prin intermediul lucrării lui Hristos de pe cruce, then we must work to live lives pleasing to Him. într-adevăr, noi trebuie atunci să trăim niște vieți plăcute Lui. We don't work to gain favor or salvation. We work and strive simply to be holy. Nu ne străduim și muncim, să spunem așa, pentru a trăi noi viețile plăcute lui Dumnezeu, dar ne străduim și muncim pentru a avea acea viață sfântă. And we war within ourselves. We fight. În felul acesta, luptându-ne înăuntru nostru, războindu-ne noi înșine, to do what is right. pentru a face ceea ce este drept sau Now, bine. we'll come back to this, but I want to continue on in this chain of thoughts that James gives us. Ne vom întoarce la acest fir sau idee, însă aș vrea să continuăm șirul ideilor pe care ne transmite Iacov aici. So he starts out, where do wars come from? Ce începe spunând de unde vin certurile, războaiele? He gives us the answer. He says they come from our selfishness and our self-seeking. Ne oferă răspunsul spunându-ne că vin din egoismul nostru și din căutarea de a ne satisface noi înșine, From us desiring our own pleasure. din faptul că noi ne dorim propriile noastre plăcere să fie împlinite, That war within our members. care să luptă în mădularele noastre. So he brings to our attention the war that's within us as well, the fight against good and evil. În felul acesta, aducându-ne în atenție războiul care se găsește în noi înșine, lupta aceasta între bine și rău din noi. And then he says, he further explains in verse 2 by saying, you lust and do not have. După aceea ne explică în plus mai departe în versetul 2 spunând, voi poftiți și nu aveți. You murder and covet and cannot obtain. Ucideți, pismuiți și nu izbutiți să căpătați. You fight and war, yet you do not have. Vă certați și vă luptați și nu aveți. So what is he saying here? Deci ce vrea să ne spun aici? He's explaining further the selfishness and the self-love that exists within us. Deci el continuă să ne explice egoismul și lupta aceasta după împlinirea de sine din noi. Because we're selfish, we lust. Și fiindcă suntem egoiști, poftim. Our lust brings no satisfaction. Iar pofta noastră nu ne oferă o satisfacție. Lust is never satisfied. Pofta niciodată nu este satisfăcută. It always wants more. Pentru că întotdeauna vrea mai mult. You murder and covet and cannot obtain. Spune, ucideți și pismuiți și nu izbutiți să căpătați. So even in murder, we're not satisfied. Nici chiar prin ucidere nu suntem satisfăcuți. When we covet things that other people have, Iar atunci când pismuim lucrurile altora, le lăcomim, we are not satisfied. încă o dată nu suntem satisfăcuți. James brings to our attention, you do all these things and you don't obtain them. Și Iacov ne pune acest lucru în atenție, spune de vreți toate aceste lucruri și totuși nu izbutiți să le căpătați, nu le obțineți. You don't obtain what you need. Nu dobândiți ceea ce vreți sau aveți nevoie. So you fight and war and you do not have. Și în felul acesta vă certați și vă luptați, dar nu aveți. He's saying we lust after sin, Spunându-le, poftiți după păcat,
he's saying this, we go after sin with all that is within us. Prin asta spunându-ne că urmărim păcatul cu tot ceea ce stă în noi, And after all our striving, we're left with nothing. și după toată lupta noastră, după toată strădania noastră, rămânem cu nimic. It doesn't get us what we've desired. Nu ne obține ceea ce noi am dorit inițial. In the end, our selfish desire for gain, Iar la urmă, dorința noastră egoistă după câștig it leaves us with nothing. ne lasă cu nimic. Because we gain nothing of any spiritual value. Pentru că nu am dobândit nimic care să aibă vreo valoare spirituală. All of our striving, our coveting, our self-seeking, Toată lupta noastră, toată lăcomirea noastră și toată căutarea noastră de sine and our fighting to get what we want, it leaves us with nothing. și lupta noastră de a obține ceea ce vrem ne lasă fără nimic. So he says we're left with nothing. Deci ne spune că suntem lăsați fără nimic And then he says, you do not have because you do not ask. și după aceea spune nu aveți pentru că nu cereți. Now he brings part of the solution into the problem. Și iată cum aduce partea soluției la problemă. He tells us, here's the problem, you war and you fight because of your selfishness. Deci iată ne spune care este problema voastră. Vă luptați și vă certați, vă războiți din cauza egoismului vostru. And you lust and you strive to fulfill all your pleasures and still you don't have anything. Vă luptați ca să vă împliniți toate poftele și plăcerile voastre și încă nu aveți nimic, rămâneți fără nimica. And you don't have anything because you don't ask. Și nu aveți pentru că nu cereți, spune după aceea. So he's saying, you're not satisfied in life simply because you do not pray. Cu alte cuvinte, spune că nu ești satisfăcut în viață pentru simplu fapt că nu te rogi. That's why you have nothing that's worth having. De aceea nu ai nimic care să merite să ai, să posezi. You have nothing because you don't ask, you haven't prayed. Nu aveți pentru că nu ați cerut, nu ați rugat. Then he says, because you ask amiss. Iar după aceea spune, sau cereți și nu căpătați pentru că cereți rău. But by this he's saying, you pray wrongly, you pray for the wrong things. Prin asta spunându-ne că ne rugăm greșit. Ne rugăm pentru ce nu trebuie. You don't hit the target when you pray. Nu țintești atunci când te rogi, You're always missing and praying for the wrong thing. ci întotdeauna dai pe de lături și te rogi pentru ce nu trebuie. So it's saying you don't have because you don't ask. Spunându-i astfel că odată nu aveți pentru că nu cereți, And when you do ask, you ask amiss. iar atunci când într-adevăr cereți, cereți cu gând de rău. And he says you ask amiss that you may spend it all on your pleasures. Spune pentru că cereți rău cu gând să risipiți în plăcerile voastre. So now he tells us why we wrongly ask. Astfel spunându-le de ce cerem greșit. When you don't hit the mark when you pray wrongly, Atunci când nu țintești unde trebuie când te rogi cum nu trebuie, it's because, again, of selfishness. este așa, din nou, datorită egoismului. You're praying your will instead of God's will. Te rogi ca să se împlinească voia ta în loc să se împlinească voia lui Dumnezeu. So you're praying wrongly and selfishly. Și în felul acesta cer rău și cu egoism. Now let's go back to just this first idea that James spoke of. Haideți să ne întoarcem acum la prima idee pe care ne-a oferit-o Iacov. When he said, where do wars and fights come from? Atunci când a spus de unde vin luptele și certurile între voi. And he says, from within you. La care răspunde din voi înșivă. Do they not come from the desires for pleasure that war in your members? Nu vin oare din poftele voastre care se luptă în mădularele voastre? Selfishness is probably the greatest expression of sin. Iar egoismul este probabil cea mai mare expresie a păcatului. Our selfishness and self-love are the main sins which all of our other sins flow out of. Egoismul nostru și dragostea noastră de sine sunt probabil principalele păcate din care rezultă toate celelalte păcate. Paul explained it to Timothy. Iar Pavel a explicat lucrul acesta lui Timotei. Go ahead and turn there in 1 Timothy 3, chapter 3, verses 1 through 5. Deschideți, vă rog, la 2 Timotei, capitolul 3, de la versetele 1 la 5. 2 Timothy 3, 1 through 5 says, but know this, that in the last days perilous times will come. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents,
unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power. 2 Timotei, capitolul 3, de la versetul 1 la 5. Să știți că în vremurile, în zilele din urmă, vor fi vremuri grele. Deci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, pulitori, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste firească, neînduplecați, clevetitori, neînfrânați, neîmblânziți, neiubitori de bine, vânzători, obraznici, întâlfați, iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu, având o formă de evlavie, dar tăgăduindu-i puterea. So he begins by saying that in the last days perilous times will come because men will be lovers of themselves. Pavel începe prin a spune că în zilele din urmă vor veni vremuri grele pentru că oamenii se vor iubi pe sine. We know also a sign of the end times will be all the wars that are taking place in the world. Și mai știm că un alt semn al vremurilor sfârșitului vor fi toate războaiele care se vor petrece în lume. So in the end times, here's what the world will be like. Deci iată cum va fi lumea în zilele din urmă. It's all because of selfishness. Și toate aceste lucruri care mi se spun rezultă din cauza egoismului. It's all because of self-love. Toate sunt din cauza iubirii de sine. Self-love is the main sin through which all other sins flow. Iubirea de sine este principalul păcat din care se nasc toate celelalte păcate. I once heard a man describe self-love like this. Odată l-am auzit pe un om descriind dragostea de sine în felul acesta. He said it's like the big main sewage pipe. El a spus că este ca și conducta aia mare de canalizare. And he said through out of that sewage pipe you have a lot of small channels that run. Iar prin conducta aceea mare de canalizare îs alte conducte mai mici din care, să zicem, vine mizeria. He said self-love, selfishness is like that main sewage pipe. Și iubirea de sine sau egoismul, am mai spus omul acela, seamănă cu acea conductă de canalizare. And out of that pipe flows all sorts of disgusting disease. În care conductă se scurg tot felul de boli dezgustătoare. And that is how selfishness is. Și așa este și egoismul. Self-love. Sau iubirea de sine. Look at that, the list of sins that are here. Și priviți doar la lista de păcate care se găsește aici, în 2 Timotei, capitolul 3. And you can see that it clearly describes the world in which we live. Puteți să vă dați seama că aceste lucruri descriu clar lumea în care noi trăim. So selfishness is the essence of sin. Deci egoismul reprezintă esența păcatului. From this sin all other sins flow. Și din acest păcat se nasc toate celelalte păcate. Remember when Eve sinned? Vă amintiți atunci când a păcătuit Eva? And it was because she selfishly wanted to be like God. A fost așa fiindcă cu egoism ea a dorit să fie ca și Dumnezeu. When Abraham lied about his wife, sau când Avram a mințit cu privire la nevastă sa, it's because he was selfishly trying to escape harm for himself. A făcut-o pentru că în mod egoist, cu egoism a dorit să evite răul care se putea întâmpla. In Joshua chapter 7, sau în Iosua capitolul 7, we're told of Achan's sin. Ni se vorbește despre păcatul lui Acan. And because of his selfishness, și vedem că din cauza egoismului său, all of Israel suffered. Tot Israelul a suferit. He coveted and took gold and silver from the unforbidden place. El s-a lăcomit și astfel a pus mâna pe aurul și argintul din lucrurile care erau interzise. In disobedience to God and God's instructions, he stole the gold and silver. În neascultare față de Dumnezeu și de îndrumarea lui precisă, acest om a furat aurul și argintul. And all those treasures from the ruins of Jericho. Și toate acele comori care se găseau în ruinele Ierihonului. He, along with others, stole these things and hid them. Atât el împreună cu alții, cât și alții au furat aceste lucruri și le-au ascuns. And because of it, Israel was defeated. Și din cauza acestui fapt, Israelul a fost învins, bătut în luptă. So because of a few men's sin, din cauza a păcatului doar unor oameni, and because of the sin of one man, și mai ales datorită păcatului unui singur om, a whole country suffered, a whole nation. O întreagă țară, o întreagă națiune a suferit.
we've seen that example over and over again. Și am văzut exemplul acesta repetându-se de nenumărate ori. Because of Hitler's sin, millions of people suffered. Din cauza păcatului lui Hitler, milioane de oameni au suferit. This is something that is true and it's biblical. Și este ceva ce este adevărat, este un lucru dovedit biblic. That because of the sins of others, we suffer. Și anume că din cauza păcatelor altora și noi suferim. Israel suffered defeat because of Achan's selfishness. Israel a suferit înfrângerea din cauza păcatului lui Acan. You know, this is the cause of so much fighting and problems in the world. Aceasta este de fapt cauza atât de multe certuri și războaie, probleme din lume. For example, look at the family. De exemplu, priviți doar la familie. How many families suffer? Cât de multe familii suferă Because of the selfishness of one person in the family. din cauza egoismului unui membru al familiei. Perhaps the father is selfish. Poate tatăl din familie este egoist. And he goes seeking after his own lust, his own pleasures. Și el caută să-și împlinească propria lui pofte și plăceri. Forgets about his wife and his children. Uită de nevasta lui și de copiii săi. And fulfills his selfish pleasure with another woman. Și își împlinește poftele sale egoiste cu altă femeie. Who suffers? Cine suferă atunci? Does only the father suffer? Doar tatăl acela suferă. No, usually the family suffers more. Nu, de obicei, familia este cea care suferă mai mult. His sin is against his wife, his children, and the other woman, and God. Pentru că păcatul său este atât împotriva familiei sale, a nevestei sale, a copiilor săi, a lui însuși, cât și împotriva lui Dumnezeu, cât și împotriva acelei femei. His selfishness and selfish seeking destroys all those around him. Egoismul său și pofta lui, care a dorit să o împlinească singur, îi distruge pe toți cei ce se găsesc în preajma lui. Oftentimes you see problems in families. Adeseori poți vedea problemele din familie. Okay, perhaps it's not the father who sins. Perhaps it's one of the children. Poate să zicem, nu este tatăl cel ce păcătuiește, poate e unul din copii. Because one child sins, steals, or lies, or cheats. Și fiindcă un copil din familia respectivă înșală, fură și minte, the whole family suffers. Din nou, toată familia suferă. Look at how God did with Joshua. Priviți la modul în care Dumnezeu l-a tratat pe Iosua. In chapter 7. În acel capitol 7. He came to Joshua and told him what had happened. El i s-a arătat lui Iosua și i-a spus ce s-a întâmplat. He told him, look, Israel has lost in the fight. I-a spus, uite, Israelul a fost înfrânt, a pierdut în bătălie. And it's because of the sin of some among you. Și este așa din cauza păcatului unuia dintre voi. And the Lord told Joshua, go and solve the problem. Și Domnul i-a spus lui Iosua, du-te și ocupă-te de problemă. Solve the problem with your army. Rezolvă problema cu armata ta. And punish that one who's stolen. Și pedepsiți-l pe acela care a furat din prăz. I know I've had to punish my whole household. Eu nu știu că a trebuit să-mi pedepsesc toată casa. Just to find out the sin of one person. Doar ca să descoper, să aflu care este păcatul unuia singur. Oh, I remember, I hated when my parents did this with me. Și eu mi-amintesc că uram când mi se întâmpla la fel, când ne făceam la fel părinții noștri. You know, they didn't know who stole the cookies from the cookie jar. Nu știam cine a furat biscuiții din borcanul de biscuiți, din vas. So all the kids were punished. De aceea toți copiii din casă erau pedepsiți. I remember thinking, well, that's so unfair. I didn't do it. Why should I have to Și be mi-amintesc punished? că spuneam, băi, așa de necinstit, nu eu am făcut-o, de ce trebuie să fiu și eu pedepsit, să sufăr și eu? Everyone was punished until the one told the truth. Toată lumea era pedepsită până ce unul nu spunea adevărul. You see, that's how you solve the problems of a family. Și în felul acesta vedem că se rezolvă problemele unei familii. Oftentimes, many have to suffer because of the sin of one. Adesea vedem că mulți trebuie să suferă din cauza păcatului uneia singur. It is just, it is fair. Și este drept și este cinstit așa. It's biblical. It's the way that God did with Israel and with Joshua. Este biblic și este modul în care vedem că Dumnezeu a tratat Israelul și pe Iosua. They were defeated in battle. Au fost înfrânți în bătălie. They were defeated because of the sin of one. Și au fost înviși din cauza păcatului unuia singur. Because Achan sinned and stole the silver and gold and hid it and buried it. Fiindcă Acan a furat din prăz și a furat argintul și aurul și l-a îngropat. Because of his sin,
everyone suffered defeat. Din cauza păcatului său, toată lumea a suferit înfrângere. And God told the leader, Joshua, Iar Dumnezeu a spus liderului, lui Iosua, the problem can be solved. că problema poate să fie rezolvată You go and find that one, dacă mergi și îl găsești pe acela. punish him, and you will have victory. Îl pedepsești și atunci vei avea biruință. And that's what happened. Și este ceea ce s-a întâmplat. So it is the biblical way. Încă o dată este calea biblică, modalitatea biblică. And it's a biblical truth that we're learning here. Și este un adevăr biblic pe care noi îl învățăm acum. Because of one sin, many suffer. Și anume că din cauza păcatului unuia singur, cei mulți suferă. And self-love is the main sin through which all other sins flow. Iar încă o dată, iubirea de sine este principalul păcat din care se nasc toate celelalte. Again, it was Achan's selfishness that caused all of Israel to suffer. Și din nou a fost egoismul lui Acan care a făcut întregul Israel să sufere. So man's selfishness can cause others to suffer. De aceea, egoismul omului poate să-i facă pe alții să sufere. You know, we selfishly want our way rather than God's way. Și vedem că în mod egoist dorim să se facă voia noastră în loc de a se face voia lui, voia lui Dumnezeu. In Isaiah 53, it says, we have turned each one to our own way. În Isaia 53 se spune că fiecare ne-am întors pe căile noastre, ne-am dus pe căile noastre. You know, that is gross sin. Și acesta este un păcat grosolan, într-adevăr. When you turn to your own way and do your will rather than God's. Atunci când îți vezi de calea ta, de lucrurile tale, în loc de a vedea de calea lui Dumnezeu, de lucrurile sale, you sin not only against Him and yourself, și atunci păcătuiești nu doar împotriva ta însuți și împotriva lui, but you sin against all those around you. ci păcătuiești și împotriva tuturor celor din jurul tău. Selfishness and self-love is the cause of much suffering in the world. Egoismul și iubirea de sine sunt cauza la multă suferință din lumea noastră. Not only does selfishness cause war in the world, Și nu numai că egoismul acesta a cauzat războaiele din lume, it causes separation in families, ci că and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. priviți și vedeți ce plăcut este și bine este ca frații să locuiască împreună în unitate. You know, this is God's will for the brethren to dwell together, to be together, and to be together in unity. Și aceasta este într-adevăr voia lui Dumnezeu pentru frați, în cei ce sunt frați, și anume să locuiască împreună și să trăiască în unitate. But because of the problem of self-love, Însă, din cauza problemei iubirii de sine, because of the sin of selfishness, din cauza păcatului egoismului, there are many fights even in the church. apar chiar și în biserică multe certuri, multe lupte. Remember, it started even when Jesus was on the earth. Dacă vă amintiți, acestea au apărut chiar atunci când Iisus se găsea pe pământ. The disciples fighting for the best position. Vă amintiți că ucenicii s-au luptat pentru a avea cea mai bună poziție în împărăție. They caused a problem before the Lord because they argued over who would be greater in the kingdom of God. Și au cauzat o dispută înaintea Domnului pentru că s-au certat cu privire la cine să fie mai mare în împărăția lui Dumnezeu. That is selfishness, desiring recognition and fame. Din nou, acesta este păcatul egoismului și anume de a dori recunoașterea oamenilor, faimă. You know, that sin continued on in the church. Acest păcat a stăruit în biserică. Paul had to write to the Corinthians Pavel a trebuit să le scrie corintenilor and to correct them because of the divisions that were amongst them. și să-i corecteze, să-i mustre pentru diviziunile, dezbinările care se găseau printre ei. And the horrible thing about their fighting amongst themselves, Lucruri oribili în certurile care aveau loc între aceia, the worst thing
was the fact that they let the world see their fighting. Lucrul cel mai detestabil era că au îngăduit lumii să vadă că ei se luptau, se certau. It was their witness before the unbelievers. Aceasta a fost mărturia lor înaintea necredincioșilor. You know, I just exhort you, if you ever have a problem with another Christian, De aceea eu v-aș îndemna pe voi ca în cazul în care aveți o problemă cu un alt creștin, do not speak of it before any unbeliever. nu vorbiți despre aceasta înaintea unui necredincios, Because, believe me, they will not be merciful. pentru că credeți-mă, acela sau aceea nu vor avea milă. Don't go home and tell your families about the problem you have with someone in the church. Nu vă duceți acasă și spuneți familiei voastre despre problemele pe care le aveți în biserică, Because, believe me, they will never want to repent. pentru că credeți-mă, nu vor mai vrea niciodată să se pocăiască, They will never want to serve God. nu vor vrea niciodată să-i slujească lui Dumnezeu They will never want to be part of that type of a family. și nu vor vrea niciodată să facă parte din o asemenea familie. First of all, there should not be divisions in the church. Înainte de toate, în biserică nu ar trebui să existe dezbinări, diviziuni. And secondly, when there are problems or fights in the church, Iar în al doilea rând, atunci când apar probleme sau certuri în biserică, they should be kept quiet. acestea ar trebui păstrate, ținute în tăcere. And unbelievers should not hear of them at all. Iar necredincioșii nu ar trebui să audă deloc despre ele. Now, turn to 1 Corinthians chapter 6. Deschideți acum 1 Corinteni, capitolul 6, And look at Paul strongly rebuked the church for this. și priviți la modul în care Pavel mustră cu tărie biserica din cauza acestor lucruri, Because their selfishness, fighting over money, material possessions, din cauza egoismului lor și pentru că s-au certat asupra banilor sau posesiunilor materiale, fighting over positions, pentru că s-au certat pentru averi, it din became Corinteni 6. public, Lucrurile astea au devenit publice and it even came to the point where it was taken to the court of law. și că chiar au ajuns în punctul în care să fie duse la tribunal. And Paul said this was to their shame. Și lucrul ăsta a spus Pavel că este spre rușinea lor. It was to their shame that unbelievers even heard about the problems that two Christians were having in the church. A fost rușinos, chiar necredincioși au putut să audă de probleme pe care le aveau doi credincioși din biserică. Paul said this in verse 5, I say this to your shame. Is it so that there is not a wise man among you, not even one, who will be able to judge between two brethren? Priviți la ce spune în versetul 5. Spre rușinea voastră zic lucrul acesta. Astfel nu este de voi nici măcar un singur om înțelept care să fie în stare să judece între frate și frate. But brother goes to law against brother, and that before unbelievers? Dar un frate se duce la judecată, să nu la tribunal cu un alt frate și încă înaintea necredincioșilor. Again, it's bad enough you fight, but then you take it to the court. E destul de rău că vă certați, dar mai merge și la tribunal pentru asta. And on top of that, you show your fighting before unbelievers. Și pe deasupra vă arătați cearta voastră înaintea necredincioșilor. Now, therefore, it is already an utter failure for you that you go to the law against one another. Chiar faptul că aveți judecăți între voi, observați, spune, este un cusur, un defect mizerabil pe care îl aveți. It is an absolute failure on the part of Christian living. Reprezintă un eșec total din partea creștinilor. Paul called the church, the sheep, the people he loved, he called them failures. Și vedem că Pavel a spus creștinilor, bisericii, oiților pe care le iubea, le-a spus că au cusuri, că sunt un eșec. He told them, you absolutely failed in this test because you took your problem to the court. Spunându-le că au dat greș cu desăvârșire în această încercare, pentru că și-au dus problema înaintea unui tribunal. Numesc, You've gone to law against one another. s-au dus să se judece unul cu celălalt înaintea legii. What's the solution when two Christians fight? Care este atunci soluția, rezolvarea când se ceartă doi creștini? What's the solution if one Christian deceives another Christian and even steals from him? Care este soluția care trebuie aplicată atunci când un alt frate îl înșală și chiar fură de la un alt frate? Paul says, why do you not rather accept the wrong? Pavel spune, de ce mai degrabă, observați mai departe, spune cu acesta, de ce mai degrabă nu acceptați voi să fiți nedreptățiți și păgubiți? Why do you not rather be defrauded? De ce să nu fiți voi ăia care să pierdeți? He says, you should let someone
curse you, defame you, take away your reputation, and do whatever to you. Prin asta spunând într-adevăr să îngădui ca altul să te defăimeze, să-ți distrugă reputația, să ia de la tine tot ce vrea. And it should be solved amongst yourselves. Iar lucrul acesta că trebuie să fie rezolvat între voi înșivă, amongst Christians only. printre creștini numai. Find a wise Christian to resolve the problem between the two of you. Găsiți un creștin înțelept care să rezolve problema care a apărut între voi doi. And do all this, and rather than taking it to a court of law and publicly before unbelievers, Și mai degrabă faceți lucrul acesta decât să duceți problema înaintea unui tribunal de necredincioși. you're better off being defrauded. Și mai bine este să fii păgubit, înșelat. He says, no, you yourselves do wrong and defraud, and you do these things to your brethren. Dar voi singuri sunteți aceia care nedreptățiți și păgubiți și încă pe frați. So he's saying, instead of letting yourself be wrong, Spunând cu alte cuvinte, că în loc de a permite ca vouă să vi se facă nedreptatea, you always have to try and make things right yourself. întotdeauna voi trebuie să rezolvați lucrurile, să le îndreptați voi. You know, and if you have lost control when you're in a fight with another person, Iar dacă îți pierzi cumpătul, controlul atunci când te cerți cu un altul, and you've let your hate grow so much that you deny the Holy Spirit, și îngădui ca ura ta să crească atât de mult încât nu-L mai asculți pe Duhul Sfânt, by speaking of your problem with another Christian before an unbeliever, vorbind despre problema ta cu un alt creștin înaintea unui necredincios, you failed. atunci ai dat greș. You have failed utterly, as Paul says. Ai dat greș cu totalitate. Este un cusur, spune Pavel. It is a shame for you. Și în același timp este o rușine pentru tine. It's inevitable that there will be fights in the church. Știți că este inevitabil să apară certuri în biserică, Because sin does exist, pentru că acolo există păcat, because none of us are perfect. pentru că niciunul nu este perfect, But there's a way that God requires for us as Christians to handle our problems one with another. dar există un mod în care Dumnezeu ne-a cerut ca noi să rezolvăm problemele care pot apărea între creștini, între noi. Our problems should be judged only by other Christians, older, smarter, wiser Christians. Problemele acestea trebuie să fie judecate doar de către alți creștini, poate mai maturi, mai în vârstă, mai înțelepți, And never, ever taken before any unbeliever. și niciodată, dar niciodată ele să fie puse spre rezolvare înaintea unui necredincios, Neither in our families nor in a court of law. fie că este vorba de familiile noastre sau de un tribunal. That is a shame. Lucrul acesta este rușine. So this thing should never be Acest lucru nu ar trebui să fie niciodată, that our fighting becomes public. pentru că cearta noastră, certurile noastre să devină publice, bine cunoscute. It's better to be defrauded. Încă o dată mai bine să suferi paguba, să fii nedreptățit. Now, wherever there is fighting, wherever there are wars, it is always because of the sin of selfishness. Însă, oriunde apar certurile și războaiele, toate acestea se datorează păcatul egoismului, It's because of self-ambition instead of spiritual submission. se datorează ambiției egoiste în locul supunerii de sine. There's selfishness and selfish envy, Apare pisma egoistă și invidia, desiring what your brother has, apare a dori ceea ce are fratele tău, instead of rejoicing when you see your brother blessed, you envy and despise. și în loc să te bucuri atunci când îl vezi pe fratele tău că e binecuvântat, tu mai degrabă îl pismuiești și îl invidiezi. It is the worst sin. It's selfishness, the selfishness of man. Sau îl disprețuiești și este într-adevăr cel mai urât păcat, pentru că este egoismul omenesc la mijloc. And the problem lies within the heart. Iar problema lui nou se găsește în inima omului. Now, Paul says, look back again at verse 1, Priviți din nou la ce spune Pavel la versetul 1, when he says that do they not come from your desires for pleasure that war in your members. uitați la ce spune Iacov în versetul 1, de unde vin luptele și certurile între voi, nu vin oare din poftele voastre, care se luptă în mădularele voastre. The war that's in your members, it's in your heart. Războiul care se găsește în mădularele tale, în inima ta, That battle against right and wrong that's within you. acea bătălie care se dă între bine și rău și care se desfășoară în tine, When you let the wrong
decisions overcome the right decisions, atunci când îngădui ca deciziile greșite să învingă, să câștige supremația asupra celor bune, then the war that's in your heart becomes a war in the church. atunci războiul din inima ta devine și un război al bisericii. The war that's in your heart becomes a war in your family. Sau războiul care este în inima ta devine și un război al familiei tale. The war that's in your heart becomes a war in the world. Sau războiul care se găsește în inima ta devine atunci și un război al întregii lumi. The war in the heart causes wars outside of the heart. Războiul din inimă este cel ce cauzează și războiul, cercurile din afara inimii tale. Now, James details our selfishness. Acum Iacov detaliază egoismul nostru. He begins by saying, you lust and do not have. Începând să ne spună, voi poftiți și nu aveți. You know, lust can never be satisfied. Pofta nu poate niciodată nu poate fi satisfăcută. How many times have you lusted after sin? De câte multe ori nu ai poftit după păcat? Sexual lust, Ai avut o poftă sexuală? lust after money and material possessions, Sau avut o poftă după bani sau bunuri materiale? lust after someone else's lifestyle. Sau o poftă după stilul de viață al altui om? Whatever your lust was, Oricare ar fi fost pofta aceea, you went after it and you got it. ai urmărit-o și cum ai obținut-o? But after you got it, after you fulfilled your pleasure, Dar după ce ți-ai împlinit plăcerea ta și ți-ai dobândit, împlinit pofta, were you really fulfilled? Did you really obtain it? te-ai simțit cu adevărat împlinit, mulțumit? No, because after you obtained it, you just wanted more. Nu, pentru că după ce ți le-ai satisfăcut, acelea ai vrut mai multe. Once you sin once, you want to sin again. Odată ce ai păcătuit, vrei să mai păcătuiești. You obtained what you desired, you only want more. Ai dobândit ce vrei, atunci vei vrea și mai mult. Lust is never satisfied, it is never fulfilled. Pentru că pofta niciodată nu este împlinită, niciodată nu este mulțumită. That's why James instructs us here. He specifically says, you lust and you do not have. De aceea Iacov ne spune în mod precis aici, voi poftiți și nu aveți. He's telling you, you lust, and what has it gotten you? Vă spune, poftiți, poftiți și ce v-a adus lucrul acesta? Ce ați obținut? Nothing. Nimic. You murder and covet and cannot obtain. Ucideți, pismuiți și lăcomiți și nu izbutiți să căpătați. What does that mean to covet? Ce înseamnă oare a lăcomi, a pismui? It's talking about unsatisfaction with what you have Înseamnă a fi nemulțumit cu ceea ce tu ai and desiring of things that you do not have. și a dori acele lucruri pe care nu le ai, nu le posezi. Desiring them passionately. A le dori cu ardoare, cu pasiune. Wanting to have another man's wife. Înseamnă a dori nevasta altui om. Wanting to have another man's money. Sau înseamnă a dori banii altui om. Wanting to have something that somebody else has. Înseamnă a dori ceva ce are altul. Being greedy about it. Înseamnă a fi lacom pentru acestea. That's coveting. Lucrul ăsta înseamnă pisma după lucruri altuia, lăcomia. James says you murder and covet and you cannot obtain. Iacov spune, ucideți, pismuiți, care este ideea de a lăcomi și nu izbutiți să căpătați. You want and you want and you always want, but yet you never obtain. Vreți și întotdeauna vreți și totuși niciodată nu dobândiți. I know so many people who are so easily discouraged. Știu atât de mulți care sunt cu atât de mare ușurință descurajați. They're always discouraged with their lot in life. Întotdeauna sunt descurajați de soarta pe care o au în viață. Always complaining about the lot God's given them in life. Întotdeauna îi vedem că se plâng de soarta pe care le-a dat Dumnezeu în viața asta. Why does that guy have and I don't? Și spun, bă, de ce are ăla și eu nu am? Why is his life so good and mine is so bad? De ce are el viața așa bună și a mea e atât de proastă? That selfishness, self-love, it is the worst sin. Acel egoism și acea iubire de sine sunt cele mai urâte păcate. It is the opposite of Christ-likeness. Și sunt opusul asemănării tale cu Hristos. It's the total opposite of how we're to be as Christians. Reprezintă opusul total a ceea ce noi ar trebui să fim ca și creștini. Now the world tells you self-love is good. Lumea, în schimb, îți spune iubirea de sine e bună. Oh, you need to love yourself. Ai nevoie chiar să te iubești pe tine însuți. Oh, that girl wants to commit suicide because she doesn't have enough self-love, self-respect. Fata aia vrea să se sinucidă fiindcă, spune lumea, nu are destul de respect de sine, nu se iubește suficient de sine. You've heard me say it before. She looks in the mirror and says,
fată care se uită în oglindă și spune: "Oh, sunt așa de urâtă încât aș vrea să mor. Oh, I'm so ugly, I hate myself. Sunt atât de urâtă de mă urăsc." You know, if you hate yourself, then you're glad that you're ugly. Atunci, dacă te urăști într-adevăr pe sine, te vei bucura că ești urâtă. It's because you love yourself too much, Însă, fiindcă te iubești prea mult pe tine însuți, and you love yourself so much, you want to be more beautiful than others. fiindcă te iubești atât de mult, ai vrea să fii mai frumoasă decât altele. You love your life and your pleasure so much Îți iubești viața și plăcerea atât de mult, that you want to die when you can't have your way, like a spoiled child. încât îți vine să mori dacă nu ți se face pe plac. Exact ca și un copil răspățat. We all know that feeling. Cu toții cunoaștem sentimentul trăirea asta. Ești atât de mistuit de acest lucru, de a-ți avea plăcerile tale împlinite, It is self-love, it is selfishness, and it is sin. încă o dată, acestea sunt iubire de sine, egoism și sunt toate în păcat. It's exactly the opposite of true Christianity. Și reprezintă exact opusul creștinismului adevărat. It's the opposite of Christ-likeness. Reprezintă exact opusul asemănării Hristos. Christ was not concerned with his pleasure in life. Hristos nu a fost preocupat de plăcerile sale în viață. He wasn't concerned with doing what made him feel good. Nu s-a preocupat de a face sau a face acele lucruri care îl făceau să se simtă bine. The nails in his hands didn't feel good. Cuiele care le-a primit în pană nu l-au făcut să se simtă bine. The thorns in his brow, they didn't feel good. Nici cu luna de spini pusă pe frunte nu l-au făcut să se simtă bine. Being betrayed by his friends whom he loved didn't feel good. Sau fi trădat de prietenii pe care îi iubea din nou nu l-au făcut să se simtă bine. Being denied by one of his best friends, Peter, didn't feel good. A fi negat de unul dintre cei mai buni prieteni ai săi, și anume de Petru, din nou lucrul ăsta nu l-a făcut să se simtă bine. Christ wasn't concerned with fulfilling pleasure, his pleasure on the earth. Hristos nu a fost preocupat de a-și împlini propria lui plăcere pe pământ. He was born, he lived, and he died for us. Și El s-a născut, a trăit și a murit pentru noi. And if we're to be Christ-like, we're to be the same. Iar dacă este să-i semănăm lui, atunci trebuie să fim ca și El. But James points out our selfishness to us here. Însă Iacov ne scoate în evidență egoismul nostru, egoismul de care suferim. And he describes it. You murder and covet, and you cannot obtain. Și El descrie spunând: ucideți, izmuriți și nu izbutiți să căpătați. What is this, you murder? Ce înseamnă acest ucide? Do Christians murder? Ucid creștinii? He's speaking to the church here. El vorbește biserici aici. If you look in the Old Testament, you can look at the life of David. Dacă privești în Vechiul Testament, poți să te uiți la viața lui David. David was a child of God when he murdered. Și într-adevăr, David a fost un copil al lui Dumnezeu atunci când a ucis. Oh, he was fallen away, but he was still God's. A fost căzut de la credință, cum am spune, depărtat de Dumnezeu, dar îi aparținea încă. He murdered while he was God's. Și într-adevăr a ucis în timp ce îi aparținea lui Dumnezeu. He also repented while he was God's. Dar în același timp, fiind al lui Dumnezeu, s-a și pocăit. And then while he was God's, he lived out the rest of his life showing his repentance. Și în timp ce îi aparținea lui Dumnezeu, era un copil al său și a trăit restul vieții demonstrându-și pocăința Through a changed life. într-o viață schimbată. Now, you might say, well, I don't think it's possible to be a Christian and to murder. Iar acum tu nu spui, nu cred că e posibil să fii creștin și să ucizi. Jesus said, when you call your brother a fool, Iisus a spus că atunci când îi spui fratelui tău nebunule sau prostule, you hate him. îl urăști. When you hate him enough to call him a fool, Când îl urăști îndeajuns încât să-i spui așa, he says, you're guilty of hellfire. Iisus spune că ești vinovat, condamnat la focul iadului. You're guilty of even eternal punishment when you have that type of hatred. Când ai acest fel de ură în inima ta, ești vinovat, meriți pedeapsa iadului. So when you've been so angry at another person De aceea, atunci când te-ai infuriat atât de mult pe un alt om, that you felt bitterness, resentment towards them, încât ai simțit amărăciune, înverșunare, resentiment față de acela, then you've been guilty of murder. atunci ai fost găsit vinovat de ucidere. I know, as a Christian, a
de ucidere. I've had feelings of resentment towards other people as a Christian. Am avut sentimente de ură față de alți creștini. Now God doesn't let me keep those feelings. Dumnezeu nu mi îngăduie să țin acele sentimente. I quickly get rid of them and fight against them when they come and try and make their way into my heart. Cu grabă încerc să scap de ele și să-mi rezolv problema atunci când încearcă să strecoare în inima mea. But I cannot deny that I've been tempted with them and I've even submitted to those feelings. Dar nu pot să neg că am fost ispitit de astfel de gânduri și chiar uneori am cedat unor astfel de gânduri. But I've decided to fight against them. Dar am hotărât totuși să mă lupt împotriva lor. And to fight until the end. Să mă lupt până la capăt. You see, that is the war that is within us. Acela este războiul care se găsește în noi. Evil, good fighting against evil. Binele care se luptă împotriva răului. It's the war that begins on the day of salvation. Este războiul care începe în ziua mântuirii noastre. So James says, you murder and covet and cannot obtain. Iacov a spus, ucideți, răcomiți și nu puteți să căpătați. When you have murder in your heart against another person, atunci când ai ucidere în inima ta împotriva altui om, and you take some sort of revenge, și chiar aplici o oarecare răzbunare, okay, you don't take an axe and go after the person. That would be too obvious. să zicem că nu pui mâna pe săcură și te duci după el, ar fi prea evident, But you take your Christian way of destroying someone. dar îți utilizezi metodele tale creștine de a distruge pe unul, We really need to pray for this person. îți spui, bă, să știți că trebuie să ne rugăm pe Because do you know what he did to me? știi ce ne-a făcut? But do you know what he did to that person? Sau știi ce a făcut la ăla? You take your murdering axe and you bring it down in the back of that person. În felul acesta pui mâna pe securea ucigașă și o împingi în spatele aceluia And you do it in the form of godliness, in the form of prayer. și o faci sub forma evlaviei, sub forma rugăciunii, Just searching out the truth and trying to find the truth. spunând chiar, eu nu vreau decât să găsesc adevărul, să vedem care e adevărul. And we use all these excuses so that we can get revenge and murder. Și folosim toate aceste scuze sau metode doar ca să ne răzbunăm prin ucidere And we slander other people. sau vorbim de rău pe alții. And when you get revenge on someone, Atunci când te răzbuni pe cineva, when you take justice into your own hands, când iei dreptatea în mâinile tale and you slander another person, you get revenge against them, și îl clevetești pe altul în felul acesta răzbunându-te pe el, what happens after it's done? ce se întâmplă după ce ai făcut-o? Do you feel better because you got revenge? Te simți mai bine că te-ai răzbunat? Așa? If you're a Christian, you don't. Dacă ești cu adevărat un creștin, nu te simți mai bine. And in fact, the hate and revenge that was in your own heart, De fapt, ura și răzbunarea care s-a găsit în inima ta, it destroys you. te distrug pe tine. Because it destroys your relationship with God, all your connection with Him. Pentru că în același timp distrug și relația ta cu Dumnezeu, toate legăturile tale cu El. And so with your murder in your hearts, you've only damaged your relationship with God. De aceea, cu toată uciderea din inima ta, n-ai făcut decât să-ți periclitezi relația ta cu Dumnezeu. So even with we murder and covet and cannot obtain, De aceea ucidem, izmuim și nu putem să căpătăm. you ask and or you cannot obtain, you fight and war, yet you do not have because you do not ask. Vă certați și vă războiți și nu aveți pentru că nu cereți. So all of our fighting, our warring, it doesn't gain us anything. Deci toată războiala noastră și cercurile noastre încă o dată vedem că nu ne aduc nimic. In fact, we only do damage to ourselves and to others. Și de fapt nu ne facem rău decât nouă înșine și altora. And revenge is never satisfied. Vedem că răzbunarea niciodată nu satisface. Our lust is never satisfied. Nici pofta noastră nu este vreodată satisfăcută. Coveting is never satisfied. Sau lăcomia noastră nu este niciodată satisfăcută. And we're always left with nothing. Întotdeauna rămânem cu nimic. And we're left with nothing because we do not ask. Și nu avem nimic pentru că nu cerem. James is saying by that, he's saying, you do not have what you need because you haven't asked. Iacov ne spune prin asta că nu aveți ce vă trebuie pentru că nu ați cerut. You've asked for revenge on a person. Ați cerut răzbunarea asupra unui om, God doesn't give it to you. Dumnezeu nu ți-a dat.
You ask for peace and joy and blessings while you have hate in your heart against another. Ai cerut pace și binecuvântare asupra vieții tale în timp ce ai ură în inima ta împotriva alții oameni? And God doesn't give it to you. You don't have peace and joy in your heart. Din nou vezi că Dumnezeu nu ți le-ai dat și nu ai pace, bucurie și care parte în inima ta. You lust and you ask for God to bless you at the same time. Ai poftit și în același timp ai cerut lui Dumnezeu să te binecuvânteze. You covet others' finances and you ask God to bless yours. Ai poftit, te lăcomit la banii altora și ai cerut ca Dumnezeu să-ți binecuvânteze pe ai tăi. You lust, you murder, you covet, and yet you do not obtain. Ai poftit, ai ucis, ai lăcomit și totuși nu obții ce vrei. And it's because you do not obtain and you do not have. Este așa, nu izbutești să le capeți și nu ai. He's basically saying this, you don't have the right thing because you don't ask for the right thing. Pentru că El spune, nu ai ce-ți trebuie sau ce ai nevoie, pentru că nu ceri într-adevăr ce ai nevoie. You do not have because you do not pray. Nu aveți pentru că nu cereți, nu vă rugați. And that's why you're not satisfied. Și de aceea nu sunteți mulțumiți. Our desires should be taken to God in prayer. Dorințele noastre